Bun găsit tuturor! 7 curiozități, 7 poezii și 7 zile. Acesta este numele cadoului pe care noi, membrii echipei Școlii de Gramatică, vrem să vi-l oferim în aceste timpuri atât de atipice pentru goana existențială cu care ne-am obișnuit. Astăzi, pentru toți cei pasionați de studiul absurdului existenței, pentru cei iubitori de mirare, de întrebări, de fascinația absolutului, pentru cei care conștientizează că bolile nu sunt doar fizice, ci și comportamentale, sufletești sau de limbaj, am ales poezia Boala de Marin Sorescu. Doctore, simt ceva mortal aici, în regiunea ființei mele. Mă dor toate organele. Ziua mă doare soarele, iar noaptea stelele și luna. Mi s-a pus un junghi în norul de pe cer pe care până acum nici nu-l observasem. Și mă trezesc în fiecare dimineață cu o senzație de iarnă. Degeaba am luat tot felul de medicamente. Am urât și am iubit. Am învățat să citesc și chiar am citit niște cărți. Am vorbit cu oamenii și m-am gândit. Am fost bun și am fost frumos. Toate astea nu mi-au folosit la nimic. Doctore, și-am cheltuit pe ele o grămadă de ani. Cred că m-am îmbolnăvit de moarte. Într-o zi care m-am născut.